Și spune-ne cum o percepi pe Mihaela. Am găsit-o în fața unui foc. E, cum să spun, ăsta e mai degrabă un foc portal. În fața ei are focul, în dreapta ei are marea cu valurile, suntem pe plajă și în partea asta sunt niște dune foarte mari de nisip. Și e, cum să spun, zâmbește când mă vede și îmi spune ceva de genul: vreau să trec prin acest foc, dar îmi e frică, trebuie să fiu însoțită, pentru că focul ăsta mă purifică, mă dezbracă, mă dezgolește. E ca și când, ca să treacă prin focul ăsta, prin portalul ăsta, către schimbarea pe care ea o dorește, asta însemna să lase în spate cam tot și toate. Nu ne referim la moarte, spune spiritul meu. Trebuie să punctăm foarte bine chestia asta. Ne referim la o altă etapă în viața ei. La o schimbare mai mare. O etapă totală, majoră. Cu tot o altă etapă. Exact ce percepe ea că vrea și că își dorește, de fapt. Ok. Bun, e pregătită să facă schimbarea, înțeleg, da? Nu este pregătită, tocmai de asta și stă în fața focului. Pentru că îi simt teama că focul ăsta o va destabiliza, că purificarea asta o va destabiliza. Și în momentul când îi percep metale grele în interior. De-aia mi le-a arătat la exterior. Le are și în interior, zici? În interior le are și se reflectă în exteriorul ei deasupra coroanei. E ca o oglindă din asta care oglindește deasupra ta ce ai în interior. De când este, uite, Amalia, merge, roagă să-ți arate momentul când a captat această energie. Pe parcursul întregii vieți actuale, din copilărie, câte puțin, prin ingerare, diferite substanțe, inclusiv sporii metalelor respective, după frunze, din hrană, din câte puțin. Inclusiv anumite vaccinuri văd că a conținut metale. A avut ea un corp care a reținut aceste metale și nu le-a putut elimina, cum se face de obicei, de le-a reținut, sau a ingerat mai multe decât restul oamenilor? N-a fost pregătită să le elimine până acum, îmi spune. E ca și când a avut foarte multe ziduri puse peste chestiile astea, că am întrebat cum de n-am văzut până acum. Și îmi arată straturi, ca și asta după perete, cum îi zice, ce avem noi pe perete, lavabil, lavabil, vopsea? Lavabil, vopsea, tapet, fototapet și așa, dăm cât un strat jos, cât un strat. Bun, i-a ajuns acum la momentul la care e pregătită să mai dea un strat vechi, da? Să mai descopere ceva. Dar e teamă de destabilizare. Bun, și avea nevoie de o mână de ajutor. Fizicul nu prea e mulțumit. Fizicul întotdeauna e cel care resimte durerea, spune spiritul meu, și fizicul este întotdeauna cel care suferă cel mai mult. Da. Și din cauza asta avem rețineri în general, avem frică de durere. Bun, a mai apărut, se mai ivește vreun contract vechi pe care e pregătită să-l ardă? Dacă tot a ajuns să mai scoată un strat de... Da, dar nu este contract, este un pact cu un dracu reptilian. Ăsta îi conferă și oferă bucla asta din care ea nu poate să iasă.
Și e, cum să spun, pactul ăsta s-ar fi destructurat în momentul în care ea ar fi ales să vorbească, ar fi ales să aibă răbdare, dar să aibă răbdare să termine ce a început, nu să plece, nu să se întoarcă, nu să dea bir cu fugiții, nu să plece ea, eventual să fie dat afară. Dar după ce și-a spus, după ce își varsă și ea veninul, cum ar veni. Asta e bucla. Ea în momentul în care pleacă sau când se abține să nu vorbească, bucla asta se reactivează și se reactivează. E prea permisivă și Da. pe lângă faptul că ea este prea permisivă, bucla respectivă conține un program per total în energia buclei de supunere, de nu e timpul, de o iau de la capăt, de cerc, de cerc în cerc. Ei, așa percepe și ea, da. Iată ce bine percepe. Da, după 2 sesiuni a început să perceapă foarte bine și chiar a ajuns la etapa asta în care își dorește să mai elibereze un strat ca să se simtă mulțumită. Hai să vedem cu ce începem, Amalia. Contractul ăsta sau înțelegerea asta sau cum ai zis că este pactul cu el. Acum se apropie Draco Reptilianul. În momentul când s-a apropiat, ok, îl percep puțin zeflemist, ca să spun așa. Dar îmi spune exact așa, ok, da, pactul pot renunța la pact, se poate destructura pactul, dar de fiecare dată când va întâmpina o astfel de, adică, cum să spun, pactul este făcut ca în momentul în care, din momentul ăsta încolo, cum mi-arată, dacă ea va întâmpina și cu siguranță îl percep tot zeflemist, râde puțin în col cu gurii fizic așa, cu siguranță îi se va mai ivi ocazii în care ea va trebui să nu plece, va trebui să stea și să înfrunte și să confrunte situația. Că va alege să se întoarcă înapoi și să plece, îmi spune exact așa, se va interpreta că ea n-a învățat nimic. Bun. Și se va reactiva. Bun, deci e vorba de curaj. Hai să vedem atunci când vom curăța. Curaj și voință, da, voință să-și folosească voința. Foarte bine. Mulțumim. Amalia, ori dai microfonul mai sus, ori mai verifici mufa că te aud înfundat. Da. Așa, mai bine. Perfect, perfect. Așa, bun. Să renunțăm la pact, am zis. Cum facem? Îl destructurează ea cu spiritul ei în fața lui. Și percep că spiritul este de acord că da, dacă în caz că se va mai vi o altă situație de genul, spiritul ei spune că da, înseamnă că nu și-a învățat lecția și va trebui să învețe exprimarea, pentru că nu este suficient doar în energetic să faci pe viteazul trebuie să faci și în fizic, spune spiritul ei. Și nici pe ea nu percep că se opune. Bun, să accepte, să coreleze aceste două părți, să-și amintească atunci când este în situația respectivă, să-și folosească voința, da. S-a înțeles, o să-i mai spunem și la final. Bun, deci alege să destructureze pactul, da? Da. Foarte bine. Și bula de jur împrejurul ei se modifică? Nu se modifică, nu? Se destructurează total. Bun. Bun, iată că e pregătită. Acum, hai să vedem ce are ea în interior de eliminat, Amalia, dacă nu mai ți arată altă situație cu care se confruntă și pe care vrea să o înțeleagă sau să o rezolve. Și să o rezolve. Vezi dacă mai are ceva. A chemat niște oameni, noi suntem tot aici pe plajă, în fața portalului foc. A chemat niște oameni în spate, și oameni mai tineri, și mai bătrâni, și femei, și copii, și se întoarce către ei și îi eliberează, văd. Dar e foarte elevată.
eliberează în limba nativă latină, spune. Dar e o latină încălcită. Pare mai degrabă o sanscrită. E foarte veche limba, înțeleg. Mhm, mhm. Ea avea conexiuni cu ei de atunci? Dacă Da. eliberează în limba asta? Da. Deci conexiunile sunt vechi, mă. Și asta o țineau, o împiedicau probabil. Da, siguranță. dar să știi că nu sunt cordoane între ei, sunt niște cordoane energetice, cum să spun, ca niște aburi. Ca niște câmpuri, sunt în câmpuri, mă. Câmpuri în câmpuri, ia vezi, așa e? Nu, sunt ca niște aburi care pleacă de la inima ei către fiecare, aburi energetici, translucizi. Nu sunt câmpuri? Nu, Sunt emoții? Ce sunt? Nu, este o legătură asta. Este o conexiune. Și ei sunt încarnați, unii dintre ei. Este vechiul meu transgenerațional care a mai rămas de vindecat. Am auzit-o că mi-a spus așa pe un ton din ăsta de mare preoteasă înțeleaptă, știi? Este vechiul meu transgenerațional care a mai rămas de vindecat. Wow! De asta simțea ea. Ceva de genul, o povară din trecut, spunea, da. Bun. Și cum decide să facă asta acum alături de noi? Ce Decretul spune în sanscrit asta. Și percep că unii dintre ei care nu sunt încarnați, percep că își împreunează mâinile, apleacă capul și percep că se transformă în lumină și dispare. Wow. Unii. Iar ăștilalți sunt foarte puțini care sunt încarnați. Se disipează aburul ăsta dintre inima lor. Pe unii dintre ei pot auzi gândind, acum mi-am găsit liniștea. Toți aveau senzația asta că mai lipsește ceva, că mai trebuie să se întâmple ceva ca să fie fericiți, ca să fie liniștiți, ca să fie împliniți. S-au eliberat, înțeleg, au primit eliberarea, da? Acceptul ei de eliberare. Corect. Foarte bine, foarte bine. Felicitări, Mihaela. Da. Gata? S-a rezolvat? Acum au plecat toți. Mulțumim pentru înțelepciunea ei. Bun. Hai să vedem acum, Amalia, să o scanez, să vedem ce emoții mai este pregătită să elimine, pentru că este necesar să mai scoată din programe, din emoții, din... Frica de confruntare o scoate după peste tot. Insațietatea o scoate din oasele astea din claviculă. Nevoia de calmitate, nevoia de pace. Dar când zic nevoia de pace, nu e cu ea, cu interiorul ei, este cu ceilalți, cu exteriorul. Cu ea este în pace, este în armonie? Cam ce proporție vezi? Nu îmi dă proporție, pentru că la ea este, cum să spun, ea este mulțumită când cei din exterior sunt liniștiți, sunt în pace, sunt fericiți, sunt mulțumiți. Conform vechiului program, tipar. E ca mama respectivă care nu prea are mâncare, dar pune masa și ea deja se satură sau să trag copiii, știi? Deci nu e... este un mod de experimenta, spune spiritul ei. Da, dar din câte am observat eu, ea se cam pune în slujba celorlalți, mai mult decât cu atenție, mai mult decât cu atenție pe ea. Și suferă foarte mult când dă greș. Spune iar spiritul ei. Și dacă întrebăm spiritul ei, e corect? Mă rog, ai zis că este o experiență, dar experiența asta
să o înțeleagă ca să se ocupe și de ea. Spune că este corect până când ea decide să o schimbe. Sigur că da. Iar în punctul ei de vedere, faptul că se face treabă foarte bună în energetic și ea pune în fizic, continuă munca în fizic, are prindere și mai bună, pentru că poate să-și coboare mentalul în inimă, lucru care nu prea l-am văzut la mulți umani. Poate să o facă și asta o salvează în situațiile dificile. I-am spus și eu tocmai, da. Dar ar ajuta-o mai mult să se prioritizeze puțin. Nu foarte mult, pentru că oricum îmi arată fix ceea ce ai spus tu, că are o putere foarte mare de alchimizare. Deci, având o putere foarte mare de alchimizare, în pace și în siguranță nu o să fie niciodată. Pentru că tocmai ea trebuie să fie, cum ar veni, în viața oamenilor suferinți, ca să atragă și să alchimizeze. Energiile celor care nu pot să o facă, da. Corect. Important e ca ea să conștientizeze lucrul ăsta și să compasiune are, da? Are suficientă, dar important este să o ia puțin, să accepte situația asta și să nu mai, cum să spun, mi-arată că ea e acolo, ea le ia personal. Asta este greșeala ei, spune spiritul ei. Ea trebuie să alchimizeze fără să le mai ia personal. Și se cam și duce către zonele unde sunt energii de alchimizat. Da, dar nu, o face involuntar, pentru că asta este una din menirile ei, spune spiritul ei. Deci nu poate. Va ajunge cu rulota într-o pădure, dar nu e timp acum. Cam cât timp în anii noștri se preconizează? Aș zice 7 puncte. 7 luni, dacă întreb? Nu. 7 ani? 7 zile? 7 săptămâni? Nu. 7 puncte, atât. Nu-ți clarifică. Nu vrei tu să dai? Nu. Am înțeles. Ca să nu influențezi mentalul. Dar sunt cam 7 puncte, da. Bine. Bun, deci se va îndeplini, Mihaela, stai liniștită. Așa, ce mai avem de văzut la ea? Ia să mai căutăm, să vedem ce nevoi mai are ea. Îi mai scoate programe între timp, mă uit la ea, adică se lucrează la rinichi și la nervul vag, la fel, îi ia ca niște amprente ale unor programe. De exemplu, amprenta de neputință, amprenta de umilință, amprenta rușinii, la fel. Arată ca niște coși de păstăi uscate. Gata, exact să cadă. Așa. Da, bun, e bine. Era pregătită să le elimine. Centrul energetic al rinichiului stâng e cam înfundat. E cam îndopat. Aici se duce spiritul meu, văd să-i scoată dopul respectiv. Îi scoate o larvă astrală din splină. Aici o împiedica foarte mult pe planurile de viitor. Da, ok. Da, larva respectivă avea cordon la dracu reptilianul respectiv. Așa a ținut-o. Prin larva asta. Bun, dizolvăm, topim, transformăm. Ea știe și ea foarte bine să o facă. Da. Aluminiu foarte mult are în interior. Acum percep că începe să îl extragă. De acolo și palpitațiile la inimă câteodată. Da. Și
transpirații și sudoare mult. Oh, da, aluminiu e foarte periculos. Îl scoatem energetic, Amalia, dar ce altă metodă ar găsi spiritul ei să scoată și ce rețetă de detoxifiere ar putea folosi ca să... Albastru de metil. Atât? În cazul ei, da. Nu e atât de proeminent în fizic. Aluminiu. Maximul este în energetic și în momentul în care corpul eteric nu mai poate să suporte, abia atunci se trimite în fizic și preia fizicul. Tocmai de aceea ea simțea gusturile respective, pentru că îi venea imediat de la corpul eteric, care e la 5 cm de corpul fizic, știi? Etericul transmite cel mai repede în fizic. Eliminăm foarte bine. După aia o să-i spunem câte picături, dacă poți să afli acum, ar fi bine cum să folosească albastru de metilen. Nu îi spun acum, pentru că este individual pentru fiecare persoană în parte și oricum nicio persoană nu va începe cu mai mult de 2 picături. 2 picături astăzi, 3 picături mâine, 4 picături mâine și maxim 7 picături în cazul ei. În cazul ei. În cazul ei. Eu deja consum în limonadă 14, 16, 18 picături, dar eu iau de foarte mult timp. Bun, dacă nu mai vezi alt remediu, rămâne ăsta, da? Nu mi-arată alt remediu pentru ea. Bine. Dar ți-am zis, în fizic la ea nu este de speriat. Adică nu e de alarmă. Bun. Etericul e îmbuibat. Da. Uită-te și la creier. Știu că absorbe aluminiu și creierul. Peste tot are. Adică după ultimele cercetări neurologice se pare că nu spun mai multe, dar uite-te la peste creier. tot este, pentru că nu-i depozitat, momentan este depozitat peste tot, dar are noroc foarte bine de respirație. Respirația duce oxigen prin creier, prin mușchi, prin organe, înțelegi? Și în felul ăsta nu prea îl lasă să se, cum îi spune, să se depoziteze atât de mult. Adică nu s-a întărit stratul respectiv. Este depozitat, dar e plimbat totodată. Știi? Bine. E rulat. Da. Dar da, de acolo e și confuzia. De acolo și mi-a arătat la un moment dat că vrea să scrie anumite intenții pe o hârtie și în cap mi arată că avea deja intenția formată, scria 2-3 cuvinte pe foaie și după aceea nu mai știa să-i facă și foarte greu îi afla continuarea. Adevărat. Acum înțeleg și de ce întâmpina piedici când că ea își dorește să scrie poezii, cântecele, povești pentru copii și așa mai departe și tot nu reușește să avanseze. Asta e o cauză pentru care nu putea să Una, dar micuță. Da? Deci poate să facă asta, are potențial, Poate. Are potențial de 98% să facă lucrul ăsta. Ba mai mult de atât, îmi arată și niște cărticele făcute și puse online la vânzare. Super! Oricum, ca și pagină de copertă, îi percep aici curcubeul. Aha, să pună pe pagină ca sugestie, zici, curcubeul? Ca și, nu totem, cum îi zice chestia asta, ca și semnătură personală. În momentul când va face cărticelele, orice cărticică, prima pagină să fie cu curcubeu. Personalizată, ca să pagina de copertă, corect. Adică exact asta mi-arată. Pagina de copertă. Să se știe că îi aparține, este semnalul, cum să zice. Da, personalizarea.
Semnătura, da. Semnătura, nu știu, nu-mi vine acum un alt termen. Și Ok. pitici. Hmm? Prima carte să fie cu pitici, cu ștrumfi. Te-ai gândit, Mihaela? Da, Da? curcubeul, da, e semnătura mea, eu o pun peste tot. A, da? Da, peste tot în comentarii, în asta pun A, curcubeul. deci să-ți păstrezi că, iată, ți este benefic. Mm. Antetul, ca să zic așa, antetul tău. Bun. Îi curăță chakra rădăcina, cum văd, și mai curăță chakrele genunchilor. Vreau să-i mai scoatem ceva din programe, Amalia, să rog spiritul să se uite. Îi mai scoate. Acum mai scoate dopurile energetice din centrii respective. Ai văzut, nu prea cred că am folosit eu chakrele genunchilor prin sesiuni. Nu, deloc. Da, ele există. Ele există și ai văzut la ea pentru că ea este... Nu, eu le văd la toți. A, tu le vezi la tu? Păi și de ce Da. nu ne-ai spus șmecherie? Nu ne-ai spus până acum. Sunt mult mai multe chakre care, Da, dar da, dacă știu. văd că una n-are probleme, A, pentru nu că n-a zic. avut probleme, nu ne-ai zis, nu că... Da. Bun. Și gleznele. N-am păi. ajuns acolo. Și Acolo ai oricum de acolo noroi. vine, de la genunchi vine spre, așa. Acolo ai noroi la glezne, dar cum să spun, doar pe laterale, atât, pe lateralele exterioare, e cât o pată așa de noroi. Dar e preluat. Asta nu e al tău, cum ar veni. E luat dintr-o casă străină, e luat dintr-un câmp străin. Mai exact. În schimb, aici nodurile astea, de fapt, nu sunt noduri, nu zic bine, doapele, dopurile astea din centrii genunchilor o împiedica, o făcea rigidă în mers, dar rigidă în mers către propriile vise, către propria satisfacție interioară, către propria mulțumire. Erau vechi doapele astea sau erau implanturi? Nu sunt implanturi. E cam cum... ai văzut vreodată vreun coș din ăla mare în piele care a făcut dop din ăla ca de ceară? Am văzut la altcineva, eu n-am avut niciodată, dar am văzut dop care îl scoți imediat. Corect. Ceva de genul. Da, știu. Ce chestie. Bun, hai să vedem dacă mai are ceva de sacrificiu, un program de sacrificiu, Amalia. De sclavie. Are program de supunere și mai are un... cum îi spune la ăsta? O amprentă, dar e o amprentă mai pronunțată puțin, de obediență. Și rușine, dacă are. Mai are rușine în sacrală și în abdomenul inferior. Îi mai scoate neputința din spate, din zona coccisului. Îi mai scoate povara după umeri și dintre omoplați. Insatisfacția îi scoate din stomac, din pancreas și din lobul inferior al ficatului. Remușcarea îi scoate din inimă, din vezică și din chakra rădăcină. Atașament. Așa, da. Lipsa de voință. Lipsa de voință îi o scoate din coloana vertebrală și din picioare. Atașament nu-i percep. Nevoia de ajutor excesiv
o scoate după peste tot. Durerea o scoate după peste tot. Și dacă are și rezistențe la schimbare? Are rezistență la schimbarea proprie, La de schimbarea la șolduri proprie, în da. jos. Mhm. De-aia mă durea șoldul drept. Vezi, te atenționa că trebuie să te Foarte tare, uiți da. la tine ca să te... Da, am simțit eu de la început asta. Ai văzut că ți-am și spus înainte de sesiune. Foarte bine că ne-am adus aminte de ea. Că e important. Dezacordul, el mai scoate din gât și din cap. Decepția, el scoate din lobul drept al creierului. Fuga, el scoate din umeri, din ochi și din prapor. Zic bine? Da. Da, din învelișul abdomenului. Corect, da. E un organ, da. Praporul. Da. Da, eu... E considerat organ de câțiva ani. Da, este organ, dar este organ peste organe. Da, care susține organele celelalte. Conține altele, da. Nu-i mai... Este... Încleștarea. El scoate din mandibulă Exact. Exact. și din faringe. Zona asta așa dreaptă, de la mandibulă dreaptă, cu spatele gâtului cu tot. Când trebuie să se... Da, cu totul, cu spate, cu ceafă, cu tot. Asta, în programul ăsta, se activa foarte mult când trebuia să vorbească, când trebuia să comunice, când trebuia să aibă răbdare, să-și spună oful. Știi? Atunci s-a activat programul ăsta și, cum să spun, iar se întorcea și fugea, dispărea. Bun. Le umplem cu energie, tot ce a rămas acolo, și vreau să umplem, Mihaela, cu curaj, cu voință, cu determinare, cu claritate, cu încredere. Și tot ce mai vrei tu... Nu încarc cu curaj, nu. Curajul, ce ne spui despre el? De ce zici că nu e bine? Nu încarc, pentru că în momentul în care are excesiv un program încărcat de curaj, simplul program respectiv îi atrage situații în care ea trebuie să-și demonstreze curajul. Nu, da. curaj, putere, nu încarc. Încărcăm, nu. Discernământ mai degrabă. Da. Să discern. Nu. Prezență. Nu, că nu încarc eu, nu. Spiritul ei încarcă, nu. Noi doar îi sugerăm, Amalia. Și dacă e cazul să facă bine, dacă nu obligăm. Îi încarcă cu înțelepciune, îi încarcă cu claritate, îi încarcă cu iubire, îi încarcă cu voință, văd. Îi încarcă cu asta, cum îi spune, cu refacere celule, reîntinerire celulei, este o energie. Cu entuziasm văd că îi încarcă, dar cu entuziasm nu foarte mult, îi pune energia puțin în inimă. Cu mulțumire văd că îi mai încarcă zona spatelui. Și cu bucurie pieptul și abdomenul. Atât. Este foarte bine, o lucrare minunată a făcut Mihaela cu tine, desigur. Mai am, Amalia, paraziți intestinali? Nu, doar larva aceea am văzut-o. În fizic. Paraziții... Nu-i percep în fizic.
ca să pot să-mi dau seama cât sunt în fizic, eu văd foarte bine în corpul eteric și de obicei sunt anumite chestii, nu știu cum să le explic, așa îmi dau seama cum se transmite din eteric în fizic. Aici, în energetic, nu ți văd paraziți astral. Deci, în fizic, nu știu dacă ai sau nu, dar eu nu percep. Okay. Doar larva respectivă a fost atât. Păi dacă sunt în energetic, Amalia, nu înseamnă că sunt și în fizic? Nu de fiecare dată. Adică, da, tu știi exact așa spune spiritul tău. Da, Ioana zice bine, dar nu este cazul aici. Pentru că toate bolile care se fac în fizic, astea grave, da, toate vin din corpurile subtile. Da. Adică, în momentul când corpul eteric, care este penultimul, da, când nu mai suportă și nu mai poate să alchimizeze, să transforme, atunci imediat se transmite în fizic. Dar în fizic sunt și boli care se fac strict în fizic, cum ar fi mănânci o salată nespălată, o salată respectivă conține anumite ouă, ai luat paraziții respectivi. Și nu se transferă în câmp? Nu, din fizic în energetic nu. În energetic, foarte rar. Nu. Înțeleg. Invers este. Doar invers e valabil. Bine. La un moment dat, dacă... da, ok, nu e cazul aici. Una care ar putea să afecteze, ne referim la paraziții energetici, un parazit energetic care ar putea să afecteze invers, să urce din fizic către eteric, ar fi una dintre ele, mi-arată tenia. Alta dintre ele mi-arată turbarea. Și mai mi-arată câteva, dar nu... Bun, deci atunci le-ai vedea. Nu. Corect. Și aș vedea că urcă din fizic către eteric. Eu acum tot ce spun văd că coboară din eteric către fizic. Foarte bine. Dar tenia este unul dintre cei mai periculoși. Da. Unul dintre, că mi-arată clasamente și mai sus. Mai sunt și mai periculoși ca el? Da, unul ar fi turbarea. Tot un parazit este. Și mai sunt, mi-arată clasamente, cum să spun, mi-arată exact ca ardeiul ăla, iute, știi? Un ardei e la 1, alt ardei e la 2, la 3, la 4, până la 10, 20 în sus, știi? Ca și usturime a fiecarei plante în parte. Deci da, sunt paraziți foarte periculoși. Da. Bine, hai să vedem ce mai vezi la scanare, dacă mai are ceva de eliminat, în afară de programe. Îmi place foarte mult cel de-al treilea ochi, la ea e deschis. E puțin cam mult deschis, dar nici nu îl l-aș închide, pentru că nu-mi dă senzația că o sperie ce vede. E pregătită să vadă. Da, ăsta este unul dintre cauzele pentru care, cum să mă exprim eu ca să înțeleagă ce vreau să spun? Una dintre cauzele, corpul ei eteric se pliază și în funcție de deschiderea celui de-al treilea ochi. Percepe mai bine energia, o vede, o simte, că nu știe să explice în totalitate, dar perfect de acord aici. Dar nu e deschisă mai mult decât trebuie cu mult, dar eu i-aș lăsa așa. Nu i-aș mai... Urmează să prindă din urmă corpul, da? Frecvența ochiului, ca să zic așa, intuiției. Nu, adică corpul se asezonează după intuiție. Corpul să se urce către... Da, urmează și corpul să prindă din urmă intuiția, ziceam. Da. Așa, deci mai are un pic acolo. Da. Ok. Mi-a adus în discuție și în prim plan imediat când a spus ea că a învățat să-și asculte corpul. Asta se întâmplă. Da. Bun. Mai are un pic până se face corelarea 100%. Așa, hai să vedem ce-ți mai arată, ce mai găsim la curățare.
Dacă nu, Nu, mergi nu la mai linii de găsesc nimic. potențial de suferință să vedem dacă are și dacă și-a mai creat ceva. Punere și muncă Supunere. excesivă, dar nu în favoarea ei, În favoarea pentru altora. alții. Conștientizare, când faci așa, Are Mihaela, 86. da, super, e bine. Dar să-ți crești conștientizarea, să fii, cum să spun eu, prezentă în situațiile astea în care tu te oferi prea mult. Înțelegi ce zic? Să-ți dai seama imediat, știi, ca să reglezi situația. Bun. Umplem acum cu lumină și cu ce ți-am spus eu acolo, toată linia asta de potențial, și propuneți, Mihaela, acum tot ceea ce tu îți dorești să realizezi, da? Referitor la jobul tău, noul tău job, da? Cu cărticelele, cu poezii, cântece și instrumente de care ai nevoie ca să realizezi ce-ți e așa, pe o cale cinstită și dreaptă, conform legilor Universului, pentru binele tău suprem, da? Binele meu suprem și al celorlalți. Întâi tu, zici. Din toate punctele de vedere, da? Stai că mi-a zis Amalia să nu mai zic binele suprem, cum ai zis să spun? Mi-am adus aminte, vezi? Că și conștientizez. Pentru binele în modul tuturor, optim da. mie, stai că l-am găsit, că mi l-am subliniat, încercuit, în modul optim mie, da? Și al celorlalți. În modul optim mie sau pentru binele tuturor. Și să include și ea, deci. Când e vorba de binele suprem, de cele mai multe ori binele suprem vine cu lecție. Păi de asta ziceam, să nu mai atragem lecții grele. Da, majoritatea vor înțelege lucrul ăsta abia când stă să facă puține aha-uri, pentru că, așa cum spuneam, spiritele noastre nu se dă în lături când trebuie să învățăm câte o lecție. Da? Aviz, spune spiritul tău celor care cred că și-au descoperit spiritul și și-au luat menajeră. Adică sunt momente în care spiritele nu sunt lângă noi tot timpul, tocmai pentru că trebuie să își facă download-ul și ele, și sunt momente în care dacă ne ține, cum ținem noi copilul de mână tot timpul, nu mai învățăm nimic. Nu învățăm să stăm în picioare corect. Ne dezechilibrăm. Iar interesul lor și interesul tuturor e ca noi să ne descoperim puterea stând pe picioarele noastre proprii. Spiritele ne sunt companioni, nu slugi, nu menajere. Deci aveți tuturor, ai zis, să nu-l mai chemăm toată ziua bună ziua pe spiritul nostru, să nu-i mai cerem una și alta. E cel mai bun prieten al nostru. Permanent, păi zici că el mai pleacă, este normal și sufletul noaptea pleacă din corp. Este normal să plece și sufletul pleacă, da? În momentul în care corpul fizic se așează la somn, sufletul pleacă. Inclusiv spiritul pleacă, adică nu stăm în permanență. E foarte complex ca să pot să explic chestia asta. Când nu dormim putem să vorbim cu ele și să le chemăm, da? Da, inclusiv seara, ok, se întâmplă să fii obosită și să-i spui spiritului, fă chestia asta pentru mine, sau uite, noi două discutăm, dar asta nu înseamnă că noi două, dacă suntem prietene bune și discutăm, prietene, una trebuie să facă toată treaba și cealaltă doar să dea ordine. Nu ăsta este scopul spiritelor noastre. Bun exemplu, da. Da. Bine, mergem mai departe. Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, hai să vedem. E conectată? Astrale inferioare, entități, câmpuri? Este. Hai să vedem. Toate frecvențele care nu îi sunt de folos. Și la inconștientul colectiv este, da. S-a deconectat? Bun. Hai să chemăm persoanele acum să vedem de ce copiii sunt așa distanțați, fata și băiatul. Au avut karmă împreună, ce s-a întâmplat? Nu-mi dau seama dacă a mai fost karmic, cât e, cum să spun, cum să dau eu exemplu? Îi percep de data asta foarte prințiari pe amândoi. O personalitate a lor
Da, dar nu asta e. Ok, stai puțin. E amândoi, da? Deci nu ne referim doar la unul dintre ei. Amândoi au chestia asta, reproșuri. Mustesc amândoi de reproșuri, dar totodată le percep și un atașament de materialism exagerat. Dar, cum să spun, prin dobândire, nu prin muncă proprie. M-am exprimat corect? Da, te exprimam corect, pentru că ea tot întreținut și acum nu mai e. Ok. Da. Nu mai se lasă ea așa. Ei consideră că o pedepsește prin comportamentul ăsta. Da. Așa că Mihaela trebuie să fii fermă. Conform programelor pe care le-a avut, da, de ajutorare a tuturor, a suferit. I-a provocat suferință. Dar e felicitată de spiritul ei că a fost verticală în decizie. Deci să nu regreți, Mihaela, ce ai făcut referitor la relația cu ei, pentru că este foarte bine, iată. E timpul tău. Iar restul acum nu mai percep, nu percep niciunul karmic. Se ocupă de cordoane destul de bine văd. Iar să vedem de compatibilitate între ea și partener. 73 văd. E foarte tolerantă, spune spiritul ei. După părerea mea, cam prea tolerantă, dar este decizia ei aici. Nu știu ce să zic. Va ști ce are de făcut, spune spiritul ei. Da. Asta sigur, i-am dat avertisment. După sesiunea asta, cu siguranță o să se echilibreze foarte bine și o să știe. L-am avertizat. Să nu spună că nu i-am spus. Ce decizie să ia. Și cu celelalte persoane și transgenerațional, da. Vezi dacă încă o dată să decidă să se elibereze de sarcinile în plus și să transmită tuturor, să-și asculte sufletul și spiritul, puterea lor interioară, să se reconecteze la sufletul lor și să-și găsească echilibrul, pentru că toți se pot ajuta dacă au informații și dacă înțeleg bine informația. Să se reconecteze cu ei și să-și amintească de sursa din ei, de sursa de unde au venit, de capacitățile și valorile, talentele lor. Ca să nu mai cadă să nu mai lase în sarcina celor din viitor. Da, vedeți voi cum transmiteți acolo, așa, într-o formă în care să ajungă la ei, să perceapă, atât cât pot percepe, sigur că da. Ea nu ajunge la ei, decât că ea nu este... Văd o îndoială undeva, dar nu știu unde. Da, nu este îndoială. Nu consideră că ar fi pe deplin asumată dacă ar renunța dintr-o dată la absolut tot în ceea ce îi privește pe transgenerațional, la persoanele vii n-are nicio problemă, a tăiat cordoanele. În schimb, aici îmi spune că cu timpul se va dezlipi de toți. Nu vrea să-i lase să se descurce. Nu îi lasă pe toți, nu. Și nu e vorba că să se descurce, e faza că a preluat. A preluat cu bună știință de la unii. Nu e vorba de promisiuni. Bun, și acum trebuie să ducă la bun sfârșit ce a preluat sau ce? Nu vrea să renunțe la absolut tot. Deci depinde de ea, da? Decizia se află la ea. Dacă vrea să renunțe bine, dacă nu. Nu forțează nimeni. Renunță la o parte din povara, hai să zicem, din karmă, dar n-aș numi chiar karmă. Renunță la o parte din karmă, dar nu la toată. Atât cât să se ușureze, să-i fie mai simplu, să poată să se ocupe de ea. Măcar atâta, da, să facă. Asta, da, face.
Dar nu e să zici cum suntem obișnuite, pac, a tăiat cordoanele, a transmis informația, a tăiat cordoanele și fiecare cu treaba măsii, știi? Oricum, Nu. și-a scos programul de sacrificiu, de sclavie, deci o să aibă toate șansele acum să schimbe atitudinea vis-a-vis de acest subiect. Merge mai departe, să taie ce mai are de tăiat, cordoane, transmită informații tuturor și copiilor. Vezi cordoanele cu ei, dacă sunt încărcate, să mai curețe odată cordoanele cu ei. Să le A curățat toate cordoanele, dar să știi că ea chestia asta o face destul de frecvent, asta spuneam. Deci a tăiat, a renunțat la cordoanele cu toate persoanele în viață, inclusiv cu partenerul. Da, fac mereu de să-și curețe conectări. trecutul, să umple cu iubire și să șteargă tot, să-și ia energia de la ei curată, să le dea înapoi energia lor care a ajuns la ea din diverse motive, din atenție, din alte situații, curată, și și să se echilibreze, să-și facă încă o dată echilibrarea și merge mai departe. Modul optim. Foarte bine, Mihaela. Hai să chemăm spiritul, da? Este acolo. Este acolo. Mihaela, vrei să-l simți, să-l percepi? Hai că ești pregătit acum. După 2 sesiuni, cheamă-l și spune să te atingă pe corp, să-l percepi, să-l simți. Și spune-ne și nouă cum îl percepi. Unde, pardon? În ce zonă te vezi? Picioarele până la bazin. Așa. Și în palme, da. Da. Îndemână. Am zis că... Ai zis că ți se pare, hă? N-ai avut curajul să spui. Bine. Hai să facem conexiunea. Cum te simți, Mihaela, acum că ai perceput spiritul? Completă. Oh, super, uite. Integră, da. Ce înseamnă? Ce înseamnă nivelul? Așa. Hai să facem conexiunea, Mihaela, să ne spui și nouă cum ai perceput conexiunea acum. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de lumină strălucitoare care cresc, se adâncesc și ating energia pură a pământului din centrul lui. O să facem și noi, Amalia, că nu e rău. E bine. Și simți, Mihaela, energia caldă, puternică a pământului, a sufletului, spiritului pământului care te susține. Magnetismul, energia, încrederea, curajul, puterea. Și te întorci înapoi și te vizualizezi în această lumină caldă, plăcută, solidă, și îți umpli toate celulele, toate câmpurile până în creștetul capului. Te umpli de această frecvență, de această lumină, cu bucurie și iubire, cu recunoștință și mulțumire pentru tot ce ți-a oferit pământul până acum și îți oferă în continuare în experiențe atâta timp cât alegi să rămâi în experiență pe pământ. Mulțumești cu iubire și recunoștință și din centrul capului, Mihaela, cu siguranță ești conectată cu energia pură a sursei. Da. Dar mai dai odată comanda să se accentueze această conexiune, să fii luminoasă, să fii puternică, să fii iubitoare, în armonie cu tine însăți, cu sursa, cu universul tău, da? Cu lumea în care tu activezi. Modul cel mai optim pentru mine. În modul cel mai optim pentru tine, da. Așa. Și acum te întorci și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Emisferele. Echilibrarea emisferelor, da. Așa, ce mai aveam? Acceptarea și integrarea celor 3 părți. Este integrată. Era integrată sau s-a integrat acum? Da, este. Wow,
Felicitări, Mihaela, ce bine te-ai păstrat. Așa, hai să vedem curățarea casei. Uite, am uitat să o întreb. Cum locuiești, unde locuiești, ce faci, câte spații ai, oricum... Acum că dă rezidența aici, pot să Acum, curăț. ia vezi, Amalia, tu stai cu partenerul, Îi curăță spațiul unde, Spațiul tău, da. îi curăță spațiul unde își desfășoară activitatea ea, da. Inclusiv prin casele anumitor oameni, Unde se unde duce? merge și pe unde stă, da, curăță. Așa, Nu percep portaluri, nu. bun. Și, ce am vrut să zic? Amprentele. Nu. Am vrut să spun ce șanse are pentru... Nu, cât e de benefică, da, compatibilă țara în care se află. Asta vreau să întreb. de fapt. 68. Bun. Și România ar fi compatibilă? 58. Ar fi Eu am bine, zis că și în nu România. mai plec de aici, din Italia. Ar fi bine și în România, dar mai bine acolo, se pare, pentru tine, dacă tu Da. ești acolo. Ocupă de tine și lasă-i pe ceilalți, că sunt maturi, sunt mari și pot face ce faci tu. Robinetul abundenței, cum să spun, picura, dar acum a început să picure și mai mult. Știi? Picură așa mai repede. Ce ar fi de făcut Să-și urmeze pasiunea. să-și urmeze pasiunea? Pasiunea, da. Un aspect de al ei, nu, o calitate de ei de care are nevoie și pe care n-a descoperit-o încă până acum, mai este undeva pregătită să iasă la suprafață? Deși noi am făcut tot ce trebuia să facem, dar dacă mai găsești ceva, Maria, vreo curiozitate, vreo nevoie de a ei, de a se descoperi? Înfruntarea, să fie mai înfruntare, exact așa îmi spune, înfruntarea, să înfrunte situația. Orice situație să stea acolo și să o înfrunte. Nu ne referim la scandal, nu ne referim la... Pur și Să ducă simplu până să la stea capăt. acolo. Corect, să nu se mai întoarcă, să plece, să nu mai dea dreptate altora când aceia nu au. Ea să spună adevărul ei și să stea verticală. Bine. Cât la sută avea energie la început, Amalia, din curiozitate? Dacă te duci înainte. 79. Și acum cât are? 100, dar nu va sta 100. Da, normal. Conștientizare a mai crescut? E la 93, dar nu va sta la 93, va coborî oscilează între 86 și 93. Metabolizare? 3 zile. Cum te simți, Mihaela? Stai acolo când am terminat. Spune-ne dacă ai perceput când s-a lucrat, dacă te regăsești în tot ce a spus Amalia. În corp, imediat cum am început să lucreze pe corpul eteric, deci am perceput imediat la șolduri, deci ca o energie care se ridică în sus așa, foarte puternic, și la cap. Acolo era energie greoaie, da? Te-ai regăsit în descrieri? Absolut, și cu splina, știam că e ceva la splină, am simțit că nu se face digestia corect și am încetat să mai mănânc mâncăruri grele și ca să ușurez corpul. Că tu nu ne-ai spus nimic de Să-l ajut, sănătate, da. dar... Bun, acceptul de publicare și încheiem aici. Da, puteți să publicați, da. Mulțumesc. Gata, Maria, mai ai ceva de spus? Nu mai am nimic de spus. Acum să-i fac protecția pentru astea 3 zile la metabolizare și să-ți fac ție protecția, gata.